Animalele sunt pedepsite pentru incompetența oamenilor. În mai multe orașe din țară a început eutanasierea în masă a câinilor. În Timișoara, peste 80 de animale au fost deja ucise, ele aflându-se în adăposturile primăriei de mai mult de 14 zile. În următoarea perioadă vor mai fi eutanasiați încă 200 de câini vagabonzi. În Constanța se pare că hingherii sunt pe urmele tuturor patrupedelor. Exces de zel sau reavoință? Este întrebarea la care nu o să primim un răspuns. Știm doar că fiecare hingher primește o sumă de bani la fiecare câine adunată pe stradă. Selul este din a doua curte de aici, de pe dreapta. Eu dacă vin zilnic la Axis aici, l-am observat, intră în curte, iese la poartă, nu e agresiv, e micuț, e frumos, dar a avut ghinionul să fie în stradă în momentul ăsta. Credeți că ar trebui verificat înainte? Normal, te oprești, vezi că vrea să intre într-o curte sau intră, întrebi. Vezi pe cineva pe stradă, dacă e cățelul cuiva, dacă nu este așa, să-l iei numai pentru faptul că e în fața porții, chiar dacă e pe trotuar, pe spațiu public, nu văd normal lucrul ăsta. Însă sunt voci care susțin că bunul simț le este străin unor hingheri care preferă să-i adămănească pe câinii nesupravegheați și blânzi pentru a-i prinde și-i duce la ecarisaj. Astfel, aceștia câștigă bani în plus chiar dacă acel câine ar putea fi eutanasiat în 14 zile, în cazul în care stăpânul nu-l revendică din diverse motive. Este o manieră tipică a administrației constanțene, bazată pe japcă. Este vorba de metoda brutală a hingherilor de a aduna câinii blânzi. De multe ori aceștia sunt nesupravegheați pentru un minut sau două de către stăpâni, iar acești indivizi adună de pe străzi special pentru a-i răscumpăra stăpânii ulterior. Nu vin la câini agresivi sau în situațiile în care oamenii... Eu personal am făcut o solicitare la primărie pentru a ridica un câine agresiv. Mi-au spus că a fugit câinele. Probabil că s-a așteptat să-i primească cu cafea. La fel ca în alte orașe ale țării și în capitale s-a dat startul la eutanasierea câinilor fără stăpân. 187 de animale au fost omorâte până acum. V-au rănit vreodată? E normal să-i adune, dar nu pe toți. Deci cel pe care îl vezi în fața unei porți sau n-apucă să intre pe poarta închisă și a rămas în stradă dintr-o întâmplare, ar trebui să informeze vecini, pe cineva, domnule, este cunoscut cățelul, ia-l cuiva de aici. N-au lăsat niciun fel de adresă, suntem clinica cu tare, la adresa de, găsiți la adăpostul acolo, vreți să vi-l recuperați, veniți, dați taxa și așa mai departe. Mi se pare mai civilizat, mai normal. Reprezentanții primăriei Constanța susțin că în municipiu nu a început încă eutanasierea câinilor. Da, conform legii, eutanasierea poate începe, dar în Constanța nu s-a aplicat din următorul considerent. Câinii care sunt în biobază, pe strada Vârful Cudor, sau încă sunt adunați, trebuie sterilizați și pe urmă, conform procedurii, dați spre adopție. Dar pentru că lumea nu ia nesterilizați sau sunt deparazitați intern și extern, atunci s-a făcut o procedură, s-a făcut un contract cu niște medici veterinari și în cazul în care ei sunt deparazizați și tratați, atunci pot fi dați spre adopție. În cazul în care și acum, nici în cazul acesta, nu vor fi luați, câinii vor fi eutanasiați. Dar, repet, încă nu a început și vom evita pe cât posibil omorârea acestora. Câinii neidentificați și neînregistrați după data de 1 martie 2014 sunt considerați fără stăpân și sunt tratați conform procedurilor legale potrivit normelor în vigoare.